Slăvit să fie numele Domnului! Rămânem ridicați cu întreaga audiență și în această seară vă invit, așa cum s-a cântat mai devreme, aduceți Cartea Legii, haideți acum să o și deschidem și o vom deschide la Cartea Apocalipsei, Apocalipsa lui Ioan, pagina în Scripturi 1205, vom citi primele 9 versete, apoi versetele 17 și 18. Descoperirea lui Iisus Hristos, pe care i-a dat-o Dumnezeu ca să arate robilor săi lucrurile care au să se întâmple în curând. Și le-a făcut-o cunoscut, trimițând prin îngerul său la robul său Ioan, care a mărturisit despre cuvântul lui Dumnezeu și despre mărturia lui Iisus Hristos și a spus tot ce a văzut. Ferice de cine citește și de cei ce ascultă cuvintele acestei prorocii și păzesc lucrurile scrise în ea, căci vremea se apropie. Ioan, către cele 7 biserici care sunt în Asia, har și pace vouă din partea celui ce este, celui ce era, celui ce vine și din partea celor 7 duhuri care stau înaintea scaunului său de domnie și din partea lui Iisus Hristos, martorul credincios, cel întâi născut din morți, Domnul împăraților pământului, a Lui care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său și a făcut din noi o împărăție și preoție pentru Dumnezeu, Tatăl Său, a Lui să fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Iată că El vine pe nori și orice ochi îl va vedea și cei ce L-au străpuns și toate semințiile pământului se vor boci din pricina Lui. Da, amin. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, zice Domnul Dumnezeu, Cel ce este, Cel ce era și Cel ce vine, Cel atotputernic. Eu, Ioan, am văzut. Eu, Ioan, fratele vostru, care sunt părtași cu voi la necaz, la împărăție și la răbdarea în Iisus Hristos, mă aflam în ostrovul care se cheamă Patmos, din pricina cuvântului lui Dumnezeu și din pricina mărturiei lui Iisus Hristos. Versetul 17, care este parcă o continuare frumoasă a cuvântului de până acum. Când l-am văzut, am căzut la picioarele lui ca mort. El și-a pus mâna dreaptă peste mine și a zis, nu te teme, eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă, cel viu, am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor, eu țin cheile morții și a locuinței morților, amin, amin. Vă invit să ocupați locurile și în continuare urmează cuvântul Domnului propovăduit. Ne bucurăm de fiecare dată când suntem în casa Domnului și dacă avem inimi deschise și dorința primordială de a asculta cuvântul Lui, Domnul se ocupă de noi. Amin. Domnul dorește tot să fim cu inimile deschise și gândul primordial acesta să fie întâlnirea cu El. Amin. Atunci când ne rugăm înaintea celui preanalt, Domnul ascultă rugăciunea. El ia aminte și El este Cel ce binecuvintează viața noastră. Mă gândeam însă la ceea ce se vorbea printre altele aici, era amintit despre păcat. Păcatul este, Biblia spune că neprienirea înalță pe un popor, Proverbe 14, înalță pe un popor, dar păcatul este rușinea popoarelor. Păcatul este rușinea popoarelor. E foarte important viața noastră, cât depinde de noi să ne străduim, să trăim o viață curată. De la început, păcatul încerca să-și facă loc în viața omului, să-l întineze, să-l coboare. De aceea e foarte importantă ca inima noastră să rămână curată, dorința noastră să fie pentru el.
Ce frumos aici omului Dumnezeu Ioan în Apocalipsa. Versetul 1 spune, descoperirea lui Iisus Hristos pe care i-a dat-o Dumnezeu. Descoperirile sunt ale lui Dumnezeu. Pe Dumnezeu nimeni nu-L poate cunoaște dacă Dumnezeu nu îl descoperă, nu ne descoperă voia Lui. E nevoie de această descoperire, revelație. E nevoie ca vălul să fie dat la o parte, ca să putem înțelege voia Lui. Nimeni prin străduința Lui, prin intelectul Lui, nu poate să-L cunoască pe Domnul. Aici nu-i vorba de o străduință intelectuală, firească. E nevoie neapărat de o descoperire din partea celui preanalt. Descoperirea lui Iisus Hristos pe care a dat-o Dumnezeu, ca să arate robilor săi lucrurile care au să se întâmple în curând. Și le-a făcut-o cunoscut trimițând prin îngerul său la robul său Ioan. Oamenii lui Dumnezeu au avut parte de descoperirea lui Dumnezeu. Moise a fost un om înțelept, deosebit, cu multă pregătire la școala lui Faraon. Dar nu l-au cunoscut pe Dumnezeu în adevăratul sens al cuvântului. Au avut nevoie de această descoperire. Într-o zi Domnul i s-a descoperit și a vorbit în mod personal. Oamenii lui Dumnezeu, Pavel, de bună oară, atât în Corinteni, în Galateni, vorbește de această descoperire foarte frumos. Și el spune, prin descoperire dumnezeiască am luat cunoștință de taina aceasta, despre care vă scrisei în puține cuvinte, citindu-le, vă puteți închipui priceperea pe care o am eu despre taina lui Hristos, care n-a fost făcută cunoscut celorlalți oameni în celelalte viacuri, în felul în care acum Dumnezeu a descoperit-o Sfinților Apostoli și prorocea lui Hristos. Taina aceasta e o taină mare și mereu mă gândesc, Doamne, cea mai mare binecuvântare să ai această lumină, această înțelegere, să-L poți cunoaște pe Dumnezeu. Să fie dat la o parte vălul, e un văl, cât timp un om nu-l cunoaște. Aici nu e vorba de o moralitate înaltă a unui om, e vorba de o spiritualitate în primul rând. Un om adevărat al lui Dumnezeu, el are și un standard înalt moral, dar și spiritual în același timp. Biblia vorbește de bunoară de tânărul bogat, avea un standard înalt moral. Dar ele aveau totuși o neîmplinire lăuntru lui. Ăsta e motivul pentru care a venit la Domnul și a pus întrebarea, bunule învățător, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Era conștient că lipsește ceva lăuntru lui. Noi știm că Domnul i-a răspuns ce trebuie să facă. El era un om moral, era un fiu al lui Avram. Sunt mulți care se străduiesc să fie oameni morali. Să facă bine, sunt mulți care încearcă să fie fii ai bisericii. În virtutea tradiției că mama și tata au fost credincioși și ei să meargă la o biserică. Dar nu aveau garanția, nu erau născuți din nou. În primul rând nu erau spirituali. Ca să fii mântuit trebuie să fii un om spiritual. Iar ca să ai parte de această spiritualitate trebuie neapărat o întâlnire cu Domnul. De aia Domnul Iisus vino după mine. Mai întâi trebuie să te lepezi de ceea ce ești legat. Sufletește și inima să fie lipită, legată de mine. Vino după mine și urmează-mă. Și când îl urmăm pe el, celelalte lucruri vor fi o realitate, se vor împlini în viața noastră. Nu vrea Domnul neapărat să renunțăm în mod practic, ci inima noastră să nu fie lipită de lucrurile lumii acesteia. Pe prim plan, Domnul dorește să fim lipiți de el. De aia spunea Biblia, cât de a nevoie vor intra în împărăția cerurilor, cei ce sunt legați de avuții, cei ce au avuții. Mai repede trece o cămilă până urechea acului decât să intre un om bogat, care este legat, care iubește bogăția. Biblia spune că bogăția, iubirea de bani, este rădăcina tuturor relelor, nu banul. Banul este o necesitate. Așa l-a lăsat Dumnezeu. Bunurile materiale, zice, ni le-a dat Dumnezeu ca să ne bucurăm de ele, în contextul în care pe prim plan este Domnul și ne bucurăm de El. Realizăm că El ne-a dăruit tot ce ne-a dăruit. Ce frumos! Descoperirea lui Iisus Hristos i-a dăruit-o lui Pavel, i-a dăruit-o marilor oameni a lui Dumnezeu. Dumnezeu vrea și noi să avem această descoperire, înțelegere. Ne-a descoperit și nouă cuvântul Lui. Vreau să nu uităm, dragii mei, citind cuvântul, e foarte important, pentru că aici spune în versetul 3, ca o continuitate a ideii, ferice de cine citește, de cei ce ascultă cuvintele acestei prorocii și păzesc lucrurile scrise în ea, căci vremea este aproape. Auziți pe cine fericește Dumnezeu?
Noi fericim de multe ori pe alții, îi apreciem, îi aplaudăm. La Domnul sunt valori răsturnate, să știți. El fericește pe cine citește. Nu poți, mai primul pas e citirea. Trebuie neapărat să citești. Dacă am vreun regret, mă gândeam și seara asta și de fiecare dată, e trebuia mai mult să citesc în tinerețe. Am citit de copil Biblia, mereu, mi-a plăcut, dar mai mult trebuia să o citesc. Atunci se imprimă în mintea omului, este extraordinar. Știți ce a spus Pavel lui Timotei? Din pruncie cunoști Sfintele Scripturii, care poți să-ți dea înțelepciunea care duce la mântuire prin credința în Hristos Iisus. Toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos, ca să învețe, să mustre. Auziți ce caracter are această Scriptură? În primul rând învață, dă lumină, apoi mustră. Domnul ne mustră când citim. Știți ce spune Nehemia în capitolul 13, versetul 3? Când au auzit legea, au deosebit în Israel pe toți străinii. Dacă vrei lucrurile străine din viața ta să le descoperi, să le deșifrezi, citește în cuvântul lui Dumnezeu. Și imediat te vezi pe tine, este oglinda în care îmi văd viața, fizionomia vieții mele. Descoper ce am făcut și ce n-am făcut, ce trebuie să împlinesc, ce trebuie să pun în practică. Cartea Sfântă, oglinda spirituală. Știți ce au spus la un moment dat farisei? Doamne, e bine să plătim bir cezarului sau nu este bine? Și Domnul i-a spus, arătați-mi un ban, chipul și slovele, ale cui sunt? Ale cezarului. Dați dar cezarului ce este al cezarului și dați lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Întrebarea este, eu nu pot să-mi dau viața lui Dumnezeu dacă chipul lui nu este în mine, în viața mea. Chipul lui trebuie să o înglindească, atunci pot să îi o dau lui. Atunci și jertfa, cântarea pe care o înalți, este primită de el, altfel nu este primită. Slovele, ale cui sunt? Vorbele pe care le am. Cuvintele noastre trebuie să fie articulate, toate cântărite, echilibrate, cu greutate. Noi vom da în ultimă instanță socoteală de orice cuvânt nefolositor pe care îl vom fi rosit. Dar noi trebuie să credem că e cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu folosește cuvinte ieftine, ușoare, gratuite. Cuvântul lui are greutate. Ce frumos, ferice de cine citește în primul rând. Apoi, zice aici în continuare, de cei ce ascultă cuvintele acestei prorocii și păzesc lucrurile scrise în ea. De cel ce ascultă, ascultarea face mai mult decât jertfele, împlinirea cuvântului mai mult decât arderile de tot. Ferice de cine ascultă, spune acolo în Ioan capitolul 5, adevărat, adevărat vă spun că cine ascultă cuvintele mele și crede în cel ce m-a trimis are viața veșnică. Eu așa am văzut întotdeauna oferta lui Dumnezeu, viața veșnică, condiționată de două lucruri, ascultarea și credința. Dar o ascultare, nu unilaterală, numai nu într-o direcție care îmi convine, o ascultare absolută. Împlinirea cuvântului în totalitate, în toate compartimentele. Eu mereu îmi spun, și copilul să știți că are când citește, de aia noi trebuie să familiarizăm copiii să citească Biblia. În corturile noastre să nu treacă o zi în care să nu adunăm pe cei pe care Dumnezeu ne-a dat și să citim Biblia împreună. Și atunci vor fi provocați când vor mai crește și singuri în cămăruță să aibă timpul lor de citire a Bibliei. Ce frumos, din pruncie cunosc Sfintele Scripturii, care pot să-ți dea înțelepciunea care duce la mântuire. Toată Scriptura e insuflată de Duhul lui Dumnezeu și de folos, ca să învețe în primul rând. Un al doilea lucru, să mustre. Când citim aici, descoperim în noi lucruri care nu sunt după voia Domnului. Și El ne mustră în cugetul nostru, ne face supersensibili spiritual. De aia spune Biblia acolo în 1 Corinteni, în capitolul 11, de ne-am judeca. Singuri n-am fi judecați cu ceilalți, nu ne-ar judeca Domnul. Când citim aici, singuri noi realizăm, descifrăm ce înălțime spirituală, ce standard dorește Domnul pentru noi. Are Domnul un standard? Are un standard pentru noi. Să ajungem toți la înălțimea staturii plinătății lui Hristos, la starea de oameni mari. Să nu mai plutim încoace și încolo, purtați de orice vânt de învățătură prin viclenia oamenilor. Credincioși adevărului, în toate să creștem, până ajungem la Cel ce este capul și acesta este Iisus Hristos Domnul. Doamne, binecuvântă biserica aceasta! Pune noi râvna aceasta, dorința aceasta, că viața se duce. Se duce viața. Vorbesc cu soția de multe ori, 68 de ani, dar ăia nu-i mai am, ăia s-or dus. Nu mai am.
Fratele Simi Țerei mi-a fost prieten din tinerețe acolo în Arad și am vorbit acum zilele acestea cu el. Și cum s-au dus ani, extraordinar. Parcă nu e adevărat. Știți ce rămâne? Numai ce am făcut pentru Dumnezeu. Rămâne doar ceea ce am realizat din punct de vedere spiritual. Atât, cu aia mă întâlnesc, cu celelalte toate rămân aici. Totul este aici. Dar ce frumos când din punct de vedere spiritual te apropii de Dumnezeu și viața aceasta are un sens, El ne dă toate lucrurile ca să ne bucurăm de ele. Au zis că și cele materiale primesc o conotație, o valoare, când îl am în primul rând pe Domnul, când vertical îl slujesc și fac voia Lui. Păcatul, să știți, că strică relația pe verticală, în primul rând cu Dumnezeu. Rupe-o, îi forfecată relația cu Domnul. De-aia era amintit aici de păcat. Păcatul este rușinea popoarelor, neprienirea însă înalță pe un popor. Înalță o familie, înalță un individ în mod personal, neprienirea. Dar Biblia spune, fă-mă, Doamne, să trăiesc în neprienirea cerută de Tine. Are Domnul neprienire cerută de El? Da, absolut. Și când citim în viața Domnului, cum a trăit El, și Biblia ne provoacă în epistola lui Ioan, zice, cum a trăit El, cum a fost El în lumea aceasta, așa trebuie, e un imperativ. Trebuie să fim și noi. De vrem să ne întâlnim cu Domnul, trebuie. Nu îl vom atinge pe El categoric, că nu putem. Dar El vede străduința și El ne ajută. El vine în ajutorul nostru. Păcatul rupe relația cu Domnul pe verticală, dar să știți că și pe orizontală. Și relația ar trebui să fie în biserică, extraordinar. Între mădularele trupului, noi suntem mădulare. Și relație, extraordinar. Dragostea ne strânge, păcatul însă ne împrăștie de multe ori. Rupe relația pe orizontală, dar păcatul mai face ceva. Strică reputația, bunul nume al unui om. Strică reputația, păcatul strică reputația. Strică sănătatea de multe ori, chiar din punct de vedere fizic, nu mai vorbim spiritual. Păcatul este rușinea popoarelor. Păcatul aduce în final o condamnare permanentă în mintea omului. Ce mare lucru să te poți ruga și să ai libertate în rugăciune. Mă rog și să am această înțelegere după ce m-am rugat că Domnul mi-a ascultat rugăciunea. Că Domnul a registrat-o și Domnul dă răspuns la vremea Lui. E o vreme pentru fiecare lucru, toate lucrurile și-au vremea lor. Eu m-am rugat liniștit, i-am spus Domnului și în continuare sunt liniștit. Eu mă culc atunci și adorm în pace, căci numai Tu, Doamne, îmi dai liniște de plină locuința mea. Doresc încă o dată, Domnul să binecuvinteze biserica aceasta. Amin. Familiile noastre să fie binecuvântate. Ferice de cine citește, de cei ce ascultă cuvintele acestei prorocii și păzesc lucrurile scrise în ea, căci vremea este aproape. Eu vreau în continuare să amintesc patru lucruri cu privire la descoperire, la revelația aceasta. Ce înseamnă descoperirea lui Iisus Hristos? O întâlnire a Domnului cu fiecare. Când Domnul îmi descoperă, mă întâlnește, îmi iasă înainte, îmi dă vălul la o parte, e cea mai mare binecuvântare. Cel mai mare lucru să te întâlnești cu Domnul. Ba, pentru aia ne rugăm pentru copiii noștri, pentru nepoți. Cea mai mare binecuvântare, cea mai mare durere, când un părinte afle despre copil că nu ascultă și nu ține cont de cuvântul lui Dumnezeu. Descoperirea lui Iisus Hristos e a Lui. El o dă. Zice Biblia, nimeni nu poate să-L cunoască pe Fiul afară de Tatăl și nimeni nu cunoaște pe Tatăl afară de Fiul și acela căruia vrea Fiul să îl descopere. Auziți? Domnul Iisus, descoperirea e a Lui. Tatăl i-a dat-o Lui și El vine și îmi face de cunoscut voia Lui, planul Lui. Îndăvălul la o parte și mă face să-L înțeleg. Ce frumos! O descoperire, o întâlnire reală, autentică, veritabilă, nu imaginară. Eu pot să am o întâlnire intelectuală doar, la nivelul intelectului și atât. Când întâlnirea aceasta, nimeni nu mă poate mișca de pe temelie. Eu m-am întâlnit cu Domnul și știu că m-am întâlnit. Dar există un semn. Sunt semne care vorbesc de această întâlnire. Patru lucruri le amintesc în continuare. Când un om se întâlnește în mod real, are parte de descoperirea aceasta. Ce se întâmplă în viața lui? Primul lucru, versetul 5. Și din partea lui Iisus Hristos, martorul credincios, cel întâi născut din morți, Domnul împăraților pământului, a Lui care ne iubește și care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său. O ordine prioritară, cronologică, dacă vreți. Când un om se întâlnește cu Domnul, primul lucru îi spală păcatele, îl curățește, îl face liber. Cel mai mare lucru și cea mai mare binecuvântare.
Ai conștiința liberă, curată. Nimeni nu poate să spele păcatele. Nu există detergent să spele păcatele omului. Hainele, zice, să-ți fie albe în orice vreme și un de lemnul să nu-ți lipsească de pe cap. Dar să fie haina albă, ea trebuie să fie curățită. Nimeni nu a fost neprihănit. Toți am fost păcătoși, prin definiție. Niciunul n-a fost curat. Dar Domnul a venit în lumea noastră, unul din motive, multe lucruri le-a realizat. Tot planul celui preanalt a fost dus la îndeplinire de Domnul Iisus. În el locuiește, spune Biblia, toată plinătatea dumnezeirii. Noi avem totul de plin în el, zice, toate comorile, înțelepciunii și ale științei, spune Pavel în Coloseni, în capitolul 2, toate sunt ascunse în el, sunt focalizate în el. Și când îl primești pe el, primul lucru, el îți spală păcatele, îl te face un om liber, un om nou. Îi nemaipomenit să fii un om liber, iertat. Tot trecutul este șters, e o pagină nouă care se deschide pentru tine și pentru mine. Dar nu poți fără Domnul. Aici nu-i vorba de o străduință a omului, nu-i vorba aici de o putere firească, nici pe departe, de o îndurare, de am o parte a mea. Știți ce a spus Domnul în Evanghelia după Matei, zice, adevărat vă spun că dacă cineva nu se leapădă de tot ce are, nu poate fi ucenicul meu. Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi, crucea prin definiție înseamnă ocară, înseamnă dispreț, bajocoră. A accepta crucea în fiecare zi și a-L urma pe Domnul. Și Domnul promite, dacă eu iau și mă hotărăsc, mă decid, Domnul este Cel ce vine în întâmpinarea mea. Și primul lucru pe care îl realizează în viața mea, îmi spală păcatul, mă face un om curat, un om liber, ușor. E extraordinar să fii dezbrăcat de tot ce este vechi, ușor. Să nu mai ai coșmarul acela, să poți dormi liniștit. Să ai pacea în suflet, cei rău, zice Biblia, n-au pace, zice Domnul. Ei sunt ca marea înfuriată care aruncă afară noroi și măl. Doamne, lasă pacea în inimile noastre. Îți mulțumim că pe noi, Doamne, cei de aici, Tu ești Cel ce ne-ai spălat de păcatele noastre. Dar vreau să nu uităm că noi greșim mereu. Noi permanent trebuie să stăm la sursă ca viața noastră să fie curată. Nu mai păcătuim cu voia de acum. Noi am greșit, Dumnezeu ne-a șters trecutul. Există un principiu acelui preanalt. Cine vine la Domnul, Domnul îi garantează că îi șterge păcatele. Trecutul lui este uitat. Dar în continuare, Domnul dorește să trăim de acum ca niște oameni noi, oameni curați, oameni liberi. Ce frumos să fii iertat de păcate. Vreau să vă spun că există oameni care după ani de zile încă își pun întrebări. Sunt iertat sau nu sunt iertat? Dar nu se poate. Un om iertat ăla nu are nicio îndoială că nu este iertat. El este iertat. El e liber, e ușor, se poate ruga, se poate bucura. Auziți ce spune aici în Faptele Apostolilor? De bună oară spune cuvântul, versetul 38. Dar citim și 37. După ce au auzit ei aceste cuvinte, au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli, fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru. Și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre. Apoi veți primi darul Duhului Sfânt spre iertarea păcatelor. Primul lucru înainte de orice, iertarea. Celelalte nu pot fi realizate dacă nu iertarea. Eu pot să venim la o biserică locală, cum e aceasta, Biserica Elim, dar chiar dacă vin și fac o lucrare chiar, pot să nu fiu iertat. Eu am nevoie de iertare. Și El mă iartă dacă vin la El. Singurul care iartă, să știți că nu biserica iartă, nu lucrătorii. Cel ce are putere absolută de iertare este Domnul Iisus Hristos. Amin. Nu un alt nume dat oamenilor în care să fie mântuiți. Unul singur sub ceruri. Numele lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Spune tot aici în Cartea Faptele Apostolilor, foarte frumos, în capitolul 3, ne spune aici, citim de la versetul 17. Și acum, fraților, știu că din neștiință ați făcut așa, ca și mai marii voștri, dar Dumnezeu a împlinit astfel ce vestise mai înainte prin gura tuturor prorocilor Lui, că adică Hristosul Său va pătimi. Pocăiți-vă, dar, și întoarceți-vă la Dumnezeu pentru ca să vi se șteargă păcatele, să vină de la Domnul vremurile de înviorare. Să șterg păcatele și vin vremuri de înviorare, de binecuvântare. Vremuri în care îl voi cunoaște mai mult. Vremuri în care voi înainta mai mult spre El.
De aceea doresc, dacă există aici cineva care nu simte iertarea și are îndoieli, neapărat trebuie să vină înaintea Domnului. El e cel ce dă iertarea. Dar nu poate, el nu-mi dă, vedeți, e o frumusețe, ci o lucrare absolută este între Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Cei trei sunt una. O lucrare absolută. Biblia ne spune în Ioan, în capitolul 6, nimeni nu poate să vină la mine dacă nu este atras de Tatăl care m-a trimis. La Domnul Iisus noi nu putem veni dacă nu îl atrage Tatăl. Trei versete, 44-65, același lucru consemnează. Nimeni nu poate veni la mine dacă nu este atras de Tatăl care m-a trimis. Și când venim la Domnul Iisus, Domnul Iisus este Cel ce ne iartă. Dar cine poate veni? Pe cine l-atrage Tatăl? Zice, și când va veni Duhul Sfânt, spune în Ioan, în capitolul 16 și în 14, El va dovedi lumea vinovată în ce privește păcatul, neprienirea și judecata. Când vine Duhul, cercetează, trebuie să existe o dorință în lăuntru nostru după Dumnezeu. Un om nu poate fi iertat dacă nu-și vede starea lui, să ne vedem starea noastră. Să putem realiza și să putem spune celui preanalt, Doamne, sunt păcătos, am nevoie de iertare, de grația Ta, am nevoie de o curățire. Cât timp mă văd încă bun, mă văd bun, totul este mere înainte și rămân așa în starea mea. Dar când realizez că nu sunt în ordine, de aia spuneam la început, în Nemia, capitolul 13, versetul 3, un verset cheie, când au auzit legea, când citești în cuvânt în fiecare zi, cele mai mici lucruri le descoperi că nu sunt bune. Carențele cele mai mici, ești hotărât să le elimini din viața ta. Și Domnul vine în ajutor, El nu ne lasă fără ajutor. Eu învăț starea, vin înaintea Domnului, eu spun și El este gata să mă întâmpine această stare. Eu doresc, Doamne, fă-ne liberi pe toți cei prezenți. Ajută-ne, Doamne, să fim iertați, să recunoaștem că greșim. Cine spune că nu păcătuiește în continuare, e un mincinos. Noi greșim, păcătuim, fără voie. Greșim în anumite situații și conjuncturi, dar venim înaintea Domnului de fiecare dată. De aia nu trebuie lăsat ca păcatul să se cicatrizeze și că de la sine el va fi iertat, nu va fi de la sine. Vin de fiecare dată înaintea Domnului, îl mărturisesc, îi spun, îi cer îndurare și el este gata să mă curățească. Un al doilea pas, o descoperire, o întâlnire cu Domnul reală. După ce m-a curățit de păcate, auziți ce spune? Versetul 6. Și a făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu Tatăl Său. Zice versetul 9, iată Ioan, fratele vostru, care sunt părtași cu voi la împărăție. Ne introduce în împărăția lui Dumnezeu. Auziți, împărăția lui Dumnezeu începe de aici. Știți, în Luca, o întrebare a ucenicilor, Doamne, când va veni împărăția Ta? Și Domnul Iisus, împărăția cerurilor nu vine în așa fel încât să izbească privirile. Nu se va spune, uite aici sau uite acolo, căci iată că împărăția cerurilor este înăuntrul vostru, în mijlocul vostru. Tu faci parte din împărăție, trebuie să ai această certitudine. Dacă aici nu ești cu El în împărăție, nu poți să ajungi dincolo când El va veni. Va fi doar o continuitate și o trecere la o altă scară și la o altă dimensiune dincolo. Dar mai întâi trebuie să faci parte de aici. De aia spunea omului Dumnezeu Pavel în capitolul 14 din Cartea Romanilor. Împărăția lui Dumnezeu nu stă în vorbe, în mâncare și băutură, ci în neprienire, în pace și în bucurie, în Duhul Sfânt. Auziți, împărăția lui Dumnezeu. Cele trei dimensiuni ale împărăției, aici, trebuie să le avem în noi. Neprienire, stare de neprienire, ne străduim pentru ea. Mai sunt întrebări, frate, dar cine poate să împlinească, să ajungă acest standard? Noi trebuie să ne străduim. Biblia așa spune, că trebuie, de aia spune acolo în Evanghelie, cuvântul lui Dumnezeu. Spune în Evanghelia după Matei, capitolul 5, versetul 20, adevărat vă spun că dacă nu vom trăi și nu vom ajunge neprienirea fariseilor și a cărturarilor, dacă nu o întrecem, cu niciun chip nu vom intra în împărăție. Așa ne spune Domnul Iisus. Domnul Iisus spune în capitolul 6, versetul 33, căutați mai întâi împărăția cerurilor și neprihănirea Lui. Ea trebuie căutată, ea trebuie dorită. Eu mă străduiesc și Domnul vine în întâmpinarea mea. Și Domnul este Cel ce mă ajută. Și Domnul mă introduce în împărăția Lui, în împărăția Lui. Reprezentanta împărăției Lui pe pământ este biserica Lui. E reprezentanta împărăției Lui Dumnezeu, biserica Lui. Biserica celor întâi născuți.
În biserica aceasta intră cei născuți din nou. Și toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Doamne, lasă Duhul Tău peste noi. Ajută-ne în vorbele noastre, eu îmi spun de multe ori, Doamne, și în familie ce armonie este atunci când există standardul acesta înalt. Sigur, o spun și la dumneavoastră, nu concep să fie stări tensionate în familie, certuri, să fie tot felul de tensiuni nici pe departe. Păi dacă sunt al Domnului și avem un numitor comun, urmărim împărăția, pe acolo trebuie să fie pace, vedeți? Și așa avem atâtea stări, priviri ostile din partea celor din jur. Atâtea priviri dușmănoase. Măcar în familie, când vii să simți pacea, să simți armonia, să simți dorința și bucuria aceasta, că sunt cei care mă înțeleg în familie, că e armonie. Doamne, lasă împărăția în inimile noastre. Amin? Amin. Pe împăratul împărăției, Domnul, să stăpânească în inimile voastre, Hristos să locuiască în inimile voastre prin credință, prin Duhul Lui. După ce o scos din inima noastră tot ce este rău, El vrea să stăpânească în inimile noastre. Împărăția lui Dumnezeu începe de aici. Și când se va împlini numărul mântuiților, vine Domnul și ne duce la El. Și ne vom întâlni cu toți de-a lungul timpurilor. Biblia spune că există un număr al mântuiților. Când numărul mântuiților se va împlini, e o taină și aceasta. În dreptul numărului, la fiecare și un nume scris, în cartea vieții înainte de veșnicii, cât de mare este Dumnezeu. Tot planul, organigrama, o conceput-o Dumnezeu și totul după planul Lui se consumă. Extraordinar! Tu ai primit un nume atunci când ai fost născut din nou. Dar Biblia spune să păstrezi starea, ca nu cumva numele să fie șters din cartea vieții și să intre un altul în dreptul numelui meu. Numele celor răi, mai spune Biblia, în același timp putrezește, rămâne scris pe pământ. Căci au părăsit pe Domnul izvorul de apă vie. Dar numărul mântuiților care să intre în împărăția Lui, în biserica Lui, reală, autentică, adevărată, sigur, va rămâne scris în cartea vieții. Și în ziua aceea ne vom bucura. Domnul să șteargă toate păcatele din viața noastră. Dați la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne. Și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Să privim țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței voastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care era pusă înainte a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șade la dreapta scaunului de domnia lui Dumnezeu. Auziți ce promisiuni face Domnul? Celui ce va birui, îi voi da să șadă cu mine pe scaunul meu de domnie. După cum și-o am biruit și șed împreună cu tatăl meu pe scaunul lui de domnie. Nu pune nimeni categoric la îndoială acest adevăr. Doamne, ce promisiune înaltă! Celui ce va birui voi da o haină albă și apoi îi voi da o piatră albă și pe piatra aceasta albă îi scris un nume nou, pe care nu-l știe nimeni decât acela care îl primește, un nume nou. Aici am purtat numele de Eugen, dar dincolo nu e mai Eugen. E un alt nume, nu-l știu, numai în ziua aia îl voi afla ce nume îi, de îmi voi păstra starea, de voi rămâne credincioși și fidel până la capăt. Doamne, ajută-ne! Descoperirea, revelația, întâlnirea cu Domnul aduce iertarea păcatelor. Asta este o lege, e un principiu a celui preanalt. Un al doilea lucru, ne introduce în familia Lui, în familia Lui. Aș vrea să nu uităm, mulți chemați, puțini aleși. Dacă toți vă veți lupta și ne luptăm într-o biserică locală, toți vom fi în împărăția Lui. Altfel, știți ce spune Biblia despre pilda neghinei? Lăsați-o să crească împreună cu grâu, nu cumva smulgă neghina să smulge și grâu. Ele sunt împreună. Dar vor fi locuri unde toți se luptă și toți vor fi grâu. Spune acolo în 2 Timotei, în capitolul 2, versetul 19 și 20, într-o casă mare sunt vase, nu numai de aur și de argint, ci și de lemn și de pământ. Unele pentru o întrebuințare de cinste, altele pentru o întrebuințare de ocară. Dacă cineva se curățește de acestea, va fi un vas de cinste, folositor tatălui, stăpânului său. Au zis, până la în ultimă clipă este bătălia. Unul care este un vas de ocară poate deveni un vas de cinste, dacă se curățește. Dacă se întoarce. Iar un altul care trăiește în neprienire și uită și la un moment dat nu mai împlinește voia lui Dumnezeu, sigur poate fi șters, poate să cadă. Cât despre noi, Doamne, te binecuvântăm că suntem încă în casa Ta. Ajută-ne să fim ai Tăi. Un al treilea lucru, ce mai aduce descoperirea în ordine?
Capitolul 1, versetul 9. Eu, Ioan, fratele vostru, care sunt părtași cu voi la necaz. Vedeți, Domnul când ne introduce, primul lucru ne iartă păcatele. Ne introduce în familia Lui, în biserica Lui, dar după aceea, să știți, El ne testează. El ne probează, proba este aici. Aici ne verifică credibilitatea noastră, verticalitatea. Vorbirea noastră, dacă este o vorbire articulată, o inimă curată, gânduri curate, aici ne verifică. Și aici El vrea să dea la o parte zgura, încercării. Încercările și au rolul lor bine determinat. Dacă Tatăl l-a încercat până și pe Fiul și l-a desăvârșit prin suferință, El era desăvârșit, dar să ne dea nouă pildă. Dacă lemnul verde a fost încercat, să știți că și noi suntem încercați. Nu va fi unul neîncercat care să ajungă dincolo, în împărăție. Încercări dincolo nu mai sunt. Acolo spune Biblia, vom fi ca îngerii lui Dumnezeu, vom fi cu Domnul pentru totdeauna. În prezența Lui, în slavă și în glorie. Ce minunăție! Noi nici nu ne putem imagina. La mintea omului nu s-a urcat, la inimă n-a pătruns. În vocabularul omului nu sunt termeni ca să poată reda ce este acolo în împărăția Lui. Doamne, ajută-ne să ajungem acolo! Dar aici sunt încercări încă, că sunt în trup. Și pentru că sunt aici, aici este încercarea, proba. Știți că au avut și îngerii partea timpul lor de încercare. Vremea lor s-a dus. Ei nu mai au parte de iertare, ei știu. Știți ce au spus demonii la Domnul Iisus? Știm noi cine ești, ești Sfântul lui Dumnezeu, ai venit să ne chinuiești înainte de vreme. Soarta lor e pecetuită, de aia diavolul nu încerca să ceară clemență, să fie iertat. El știe că nu se mai poate, că vremea lui a trecut, acum e vremea omului. Care e vremea omului? Viața aceasta trecătoare, aici pe pământ. Acum putem să realizăm, mi-o dat viața scurtă și trecătoare, să realizez cel mai mare lucru, mântuirea sufletului. Ce-ar folosi unui om să câștige lumea întreagă, dacă și-ar pierde sufletul? Că îmbătrânim, instinctul de conservare există în noi, dorința de a rămâne tineri, tari, sănătoși. Încercăm totul să facem pentru asta, dar oricum legea este alta, îmbătrânim și ne ducem spre casa noastră cea veșnică. Dar e nemaipomenit, uitându-te retrospectiv în urmă, să nu regreți. Și în încercări, minunăția, știți care este? Că Domnul este cu noi, nu ne lasă singuri, este de partea noastră. Auziți ce spune aici în Petru foarte frumos, cuvântul lui Dumnezeu. Zice aici, printre altele, căci dacă n-a cruțat Dumnezeu pe îngerii care au păcătuit, ci i-a aruncat în adânc, unde stau înconjurați de întuneric, legați cu lanțuri și păstrați pentru judecată. Dacă au osândit de la lumea veche și a scăpat pe noi acest propovăduitor al neprienirii, împreună cu alți 7 inși, când a trimis potopul peste o lume de nelegiuiți, dacă au osândit de la peire și a făcut în cenușă cetățile Sodoma și Gomora ca să slujească de pildă celor ce vor trăi în nelegiuire, și dacă a scăpat pe neprienitul Lot, care era foarte întristat de viața destrăbălată acestor stricați, au zis concluzia, versetul 8, înseamnă că Dumnezeu, că Domnul știe să izbăvească din încercare pe oamenii cucernici. Așa spune aici, știe, Dumnezeu știe să izbăvească din încercare pe cei care trăiesc această stare înaltă. Ne spune cuvântul, de aceea versetul 9, Domnul știe să izbăvească din încercare pe oamenii cucernici și să păstreze pe cei nelegiuiți ca să fie pedepsiți în ziua judecății. Spune aici versetul din 1 Petru, capitolul 4, versetul 17 și 18, că suntem în clipa în care judecata stă să înceapă de la casa lui Dumnezeu. Și dacă începe cu noi, care va fi sfârșitul celor ce nu ascultă de Evanghelia lui Dumnezeu? Și dacă cel neprihănit scapă cu greu, ce se va face cel nelegiuit și păcătoș? Acum concluzia, versetul 19. Așa că cei ce suferă după voia lui Dumnezeu să-și încredințeze sufletele, credinciosului ziditor și să facă ce este bine. Doamne, ajută-ne! Ajută-ne în încercare să nu murmurăm, să-ți mulțumim. Ba mai mult, ne bucurăm chiar și necazurile noastre, Roman 5. Necazul aduce răbdare, răbdarea aduce biruința în încercare. Biruința aceasta aduce nădejdea. Însă nădejdea aceasta nu înșală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul lui cel Sfânt care ne-a fost dat. Doamne, dă-ne biruință în necaz. Și un ultim lucru pe care îl aduce această descoperire, în versetul 9, eu, Ioan, fratele vostru, care sunt părtași cu voi la răbdarea în Iisus Hristos. Domnul ne-a chemat la răbdare.
O mașină cât de performantă e la ora actuală, foarte importantă este frâna. Și frâna este direct proporțională cu mașina care este foarte nouă, tehnologia care există la ora actuală. Să știți că spiritual frâna e foarte importantă, răbdarea. Domnul ne testează răbdarea. 2 Tesaloniceni, capitolul 3, versetul 5. Domnul să vă îndrepte inimile spre dragostea lui Dumnezeu Tatăl și spre răbdarea lui Iisus Hristos. O răbdat Domnul Iisus, o răbdat și era Fiul lui Dumnezeu. O rămas credincios până la moarte, până la moarte. O răbdat în smerenie, în ascultare. Dar Tatăl este Cel ce și-o ținut promisiunea. Să știți că și cu noi va fi tot așa. Dumnezeu să ne îmbrace cu răbdare. Și apoi, în final, Apocalipsa 1, versetul 17 și 18, auziți? Când l-am văzut, am căzut la picioarele lui ca mort. El și-a pus mâna dreaptă peste mine și a zis, nu te teme, eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă, cel viu. Am fost mort și sunt viu în vecii vecilor. Eu țin cheile morții și ale locuinței morților. Trei lucruri aici. În primul rând, noi avem un mântuitor viu, nu mort. A fost mort, dar este viu în vecii vecilor. Și El a promis că este cu noi. Acum mă pot testa, aici mă pot testa. Sunt și eu, fac parte din poporul Lui. El a spus Domnul Iisus, eu am venit ca oile mele să aibă viață. Și cum să o aibă? Din belșug. El e viu, El vrea ca și eu să fiu viu. O biserică adevărată este vie. Credincioșii trebuie să trăiască o viață reală, autentică. Trebuie să fie vii pentru Domnul, pentru lucrurile sfinte și binecuvântate. Doamne, fă-ne vii pentru Tine. Un al doilea lucru, zice, cel mort. Am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Asta înseamnă că Domnul Iisus este biruitor, cel biruitor. Știți ce a spus Apostolul Pavel? Trântit jos, dar nu omorât. Biruitori prin toate încercările, prin valea umbrei morții, dar nu biruiți, ci biruitori. Biruitori prin El, prin ajutorul Lui. Eu îmi dau silințele, doresc și Domnul îmi dă biruință. Doamne, până acum a fost biruitor în vorbire, în gândire, în sentimente, în atitudini. Eu pot, sigur, să mă verific tot timpul, trebuie să mă cercetez. Biruitor. Noi avem un mântuitor viu și în același timp biruitor. Știți de ce biserica până acum în 2020 este în picioare? Pentru că stăpânul ei este viu și este biruitor. De aceea, El vrea și noi să fim vii și în același timp să fim biruitori. Biruitori asupra tentațiilor, asupra problemelor firești și trecătoare. Să fim biruitori din toate punctele de vedere. Și în ultimă instanță, ce frumos spune aici, în versetul 18, cel viu. Am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Eu țin cheile morții și ale locuinței morților. Știți ce înseamnă asta? Un mântuitor stăpân. Stăpân. El este viu, El e biruitor, dar El este stăpân. El e stăpânul bisericii. El are locul Lui întotdeauna. Știți unde e locul Lui? Aici, în centru, la pupitru de comandă. El nu împarte slava cu nimeni. El vrea El să conducă toate lucrurile. Îl rugăm, Doamne, rămâi stăpânul nostru. Rămâi stăpânul nostru în viața noastră, dar și în corturile noastre, în familiile noastre. Vrem, Doamne, să-ți aparținem în totul. În totul. Și apoi atunci când Tu vei veni, Doamne, vrem să ne întâlnim cu Tine. Doresc pentru această biserică din toată inima, Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Să vă dea biruință. Să vă ajute să rămâneți lângă Domnul, alipiți că merită. Merită să duc toate. Și într-o zi ne vom întâlni cu ce am lucrat pentru El. Cu aia ne vom întâlni. Să ne ajute Domnul la toți să ne întâlnim în împărăția Lui. Frații din Betel ori știut că vin. Frații lucrători, biserica, și m-au rugat frate Eugen să duc salutul nostru fraților din America, unde vei ajunge, bisericile unde vei ajunge, salutul lor a bisericii noastre este din 2 Cronici, capitolul 15, versetul 1, 2 și 7, dar în mod special versetul 7. Și versetul 7 spune așa, voi dar întăriți-vă și nu lăsați să vă slăbească mâinile, căci faptele voastre vor avea o răsplată. Doamne, ajută-ne să ajungem și la răsplătire. Ce primim aici e câte un bonus din partea Domnului. Răsplătirile adevărate, dincolo le vom vedea, nici nu ne putem noi imagina. Domnul să ne binecuvinteze și Domnul să rămână cu dumneavoastră și cu toți frații. Amin. Amin.